Eu sunt Dragoș și astăzi mă voi juca Bloxoid Bedwars Duo. Eu sunt într-una dintre echipe. Hai, să-mi aleg echipe. De aici îmi iau coal și cu coal îmi cumpăr diferite chestii interesante. Și acum nu vă puteți da seama, dar eu sunt într-o zonă cu șine, ia priviți, într-un oraș, fără fund. Cred că fundul este unde mori, zona în care... Bine, mă duc la patul ăla alb până ce nu pleacă cel de la patul alb. Da, și eu îi voi bate pe inamici, pentru că eu m-am mai jucat Bedwars Duo și să vă zic cu cine m-am jucat. Deci, dacă sunteți iubitori de Minecraft, voi îl știți pe Dream, poate. Am jucat cu Dream. Da, cu Dream. Exact acel tip fain. Acum am căzut. Vai. M-am jucat cu Dream. Acel tip fain care are mulți urmăritori. Nu știu. Are canal cu Dream? Da, și acum vreau să mă duc la aia albi. Da, aia albi chiar mă bat dacă mă duc la ei. Sunt foarte răi și foarte enervant, se pare că. Wow, 100 de coal! N-aveți idee ce pot să-mi cumpăr cu atât de mult. Cred că mi-am cumpărat mai mult un stack. Un Minecraft. Un stack de Minecraft. Acum... Da, acum, după cum vă puteți da seama, eu mă duc pe aici, căci nu vreau să mă bag cu cei albi. Mai este un tip, da, totuși, un tip versus un tip, nu știu cine știu. Eu cred că are arme mult mai bune decât mine. Nu știu, așa cred eu. Nu știu dacă are arme mai bune, nu știu dacă chiar are arme mai bune decât mine. Doar bănui. Și bănui. Bă, mă duc la diamante. Asta e insula diamantelor. Ok. He, boy. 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 Deci. Ce culoare? Cyan. No. Bă, eu eram ultimul. Bine. O să ies din joc, pentru că acum nu pot să mă joc pe survival mode. Acum mă voi juca pe factions. În fel de survival mode. Da, eu vreau să-mi fac o zonă. Și aici. Acum mi-amintesc.
Deci eu eram acolo, m-am teleportat în zona asta oribilă. Și acum nu știu cum să ies deloc. Da. A, văd și... Nu, e imposibil să... În graphics, control... Nu știu ce sunt controlele astea. Mă voi juca... Skyward, mult Skyward. Da. O să mă joc câteva Skyward. După aia mă voi juca iarăși One Block. Dacă nu știți... Nu. Mi-am dat seama cum fac. Graphics, controls. Hei. Bă, mi-o tras uda. Bă, e oribil ce-am făcut. Așa. E perfect. Îmi place. Ok. Îmi iau asta. Da, o să-mi iau să mă obișnuiesc cu așa. Ceva. Am arrow. Ok. Iron chest plate. Cumva cineva pleacă. Bro. Bine. Murder Mystery, da. După aia mă joc One Block. Pokémonei. Ce e asta, bă? Dă-i. De sumă. Controle. Cred că așa. Da, e perfect. Îmi place, e perfect. Ăsta e Dragoș, pe care îl știu din Block Seed. Wow, eu-s murderul. Deci, dacă cineva se uită cumva live acum la mine. Asta nu e live. Da, poate dacă ăsta era live, cineva putea să se uite la mine live. Și atunci putea să fie din serverul meu. Escape, mouse entity. O să fie foarte mulți oameni răi. Oh my... No! Cum am murit? One block. Rejoin lobby 12. Ăsta e lobby-ul meu. Dacă cineva vrea să mă vadă, eu sunt pe lobby-ul 12.
Deci, eu n-am mai făcut nimic de data trecută. Ia priviți, copacul libertății. Super mining activ. What? Skill not ready yet. Mamă. Ah, că da. Că tai în bară. Listo. Domne. Ok. Unde-i crafting table-ul meu? Uite-mi crafting-ul. Bucket. It to restore health. Ce health? Că noi n-avem health. Mă duc la portalul ăla misterios. O să-mi pun toate cuburile să mă duc acolo. Vreau să văd de ce este ăsta. În acel portal. Uite, se apropie de el. One block! Deci, cred că era asta. Da, asta era. Deci, eu voi face un server privat. Nu chiar un server privat, un server cu toți prietenii mei. Dacă dați subscribe, poate vă voi lua în serverul meu. Dar trebuie să dați și like și subscribe. Bă, fac un pod din gold. Portalul din Nether prin Shamers, mamă. Ce aici? Oh my, deci aici sunt alți playeri. Alo? Bang! Ăla avea un mega base acolo. Nu mă mai duc la portal. Nu, e oribil portalul. Deci vedeți ce o să pun în nisip? Da. Îmi pun bani. Ăștia nu-s bani, sunt banii mei. Nu-s banii tăi, sunt banii mei. Sunt banii mei, toți bunii mei. Nu fac nimic cu ei. Ce? Diamante! Ok, ei, mamă, cum minez, da, cum minez. Ce-i grenetit? Oh, ok. Fat cactus gras. Cocos. Black planks. Ok. Bă, ce-am făcut? Bă, pot să mănânc. Wow, am viteză. Ce rapid e, ajutor. Nu mă pot opri. Ok, acum mă pot opri. Deci, am o idee genială. Un etaj. Da, asta voi face, un etaj. Diamantul meu este prețios. Unde am făcut gaura aia în tavan? Ok, aici am făcut.
Ok. Designul vreau să fie ca o linie neagră. Bine. Ok. Da, da. O să fac un pat supraetajat, da. Deci cum a ieșit, cum a ieșit, cum a ieșit? Hai să pun tavanul înapoi. Oh, ce bine a ieșit! A ieșit extrem de bine. Distrug ușa asta. Da, o distrug. Nu, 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 nu pot să cred că tocmai am pierdut. Deci, Doamne, dar cum fac ăla? Și acum trebuie să... Chest. Cool chest. Haide chest. Nu o să las pe nimeni să vină la mine aici. Fără să-i dau eu voie. Deci trebuie să-mi scrieți în comentarii că veniți. Dacă vreți să veniți la mine în server. Vedeți acolo, sus de tot. Acolo, lobby one block 12. Pe 12 intrați. Stați puțin. Stați o secundă. Dorothy. Așa. Așa. Și așa. Deci. Vedeți. Se termină. Aici se termină. Deci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asta-i? Asta-o fi? Asta-o fi. Asta-i portalul meu. Nu, mamă, ce m-am speriat de tipul ăla, dar cine e? Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E 7-lea? Nu! 8, 9, 10, 11, 12. Al 12-lea. Fraților, al 12-lea sunt eu. Deci, da, veniți la mine, dar trebuie să întrebați înainte. Bine? Doar voi, urmăritorii mei, aveți voie să veniți. Asta e one block. What? Ce e one block? Ah, pine slab. Ok. Mi-a venit o idee. Deci, voi înlocui tavanul de aici. Acoperișul cu pine slab. Câtva. Cu pine slab. Nu, nu, nu așa. E destul de greu să fac asta. Deci, am văzut un tip care a făcut asta. Bun, mi-a ieșit bine. Așa trebuie să pun acolo și acolo. Arată bine, arată bine. Și acum distrug
my god, dar cum minează pickaxe-ul ăsta? O minat extrem de rapid. De 30.000 de ori mai rapid decât orice. Deci vedeți? Bum, bum. Dacă dați cu crouch, nu mai puteți intra în chest. Crouch, nu mai intri în chest. Fără crouch, intri în chest. Na, e enervant să intri în chest. Știu asta. Și de asta v-am arătat acest truc. Și l-am pe Messi, iarăși. Mami! Ok, deci. Doar aceste cuburi. Aha. Și așa. Mama, iarăși trebuie să urc. Mamma mia! Mamma mia, it's a me, Mario! It's a me, Dragioș! Da, îți Dragioș. It's a me, Dragioș! Mamma mia! Deci, nu știu exact cum se fac slab-urile. Slab. N-am recipe-urile pentru slab-uri. Oare îmi puteți zice voi, cei din comentarii, cum se fac slab-urile? Că eu efectiv chiar nu știu. Oh, n-am skill-ul pregătit. Uite, alt din ăsta. Voi știți ce mi-au făcut? Dacă trebuie să le iau. Voi știți ce mi-a făcut asta? Cea mai rapidă zi din Minecraft. Papa, băiatul, ești în void acum. Așa se numește noua ta casă, Voider Man. Deci Voider Man. Nu am lăsat nimic în chest, ok. Ok. Bă, mă duc să fac upgrade. Upgrade de pickaxe. Că dacă îmi vine netherite. Ok, upgrade. Ok, upgrade. Oh, Iron, m-am distrat mult cu tine. E timp pentru diamantes. Skill not ready yet. Mamă, zici că am... Bă, easy. Am pickaxe. Bă, dar ce fac eu cu obsidianul? Mamă, cum trece pickaxe-ul ăsta ca prin pâine, prin orice. Ok, mai puțin asta. My Iceland owner. Taste. Bă, dar ce-am făcut? Cum am greșit? Am greșit. 1. Perfect. 1. Perfect. Ok, deci. Bă, am distrus paturile. A făcut dublu pat.
Am o ușă. În caz de orice. Da. Acum eu voi pune chestiile pe care nu le folosesc în inventory. Bun. Doar astea 3 le mai folosesc. Ok, acum o chestie mai trebuie să fac. Din asta. De fapt, mai am nevoie de ceva. De mers. Bine, acum că am luat astea, voi face așa. Deci, iau ăsta. Nu, ce? Stai. Așa. Așa. Oh! Ce-am făcut? Deci, așa. Și acum... Ei, voi nu credeți că casa mea chiar are nevoie de niște geamuri? Stilate, faine, cu mult stil și glass. Din asta. Din asta, sticlă. Și încă asta. Așa. Bun. Mai avem, din păcate, puțin timp. Că... Da, uitați câte chestii am în inventory. Bă, dar cât colectez eu? Foai. Asta e hârtie și trece un urs. Asta e ursul. Fugiți că vine ursul să distrugă. Oh, chest. Diamante, don't mind if I do. Iron leather. Mai multe slaburi. Ok, 5 slaburi. Hai să continuăm asta. Deci, așa. Da. Deci, vreau să înlocuiesc asta cu slaburi. Deci, eu vreau să fac o chestie foarte faină. O să vă și arăt. O să vă și zic. Că acum nu o fac. Deci, vreau să fac în asta o căsuță în copac. Căsuță de copac. Sandstone. Luați sandstone-ul. Da. Și acum... Bă, hai să-mi fac grădina mai mare. Fat cactus. Gravel. Dar mai am clay. Stone. Da. Asta e tot ce vreau să...
Deci, o să termin imediat, se termină acest videoclip. Doar mai fac grădina. Atât. Da. Deci, nu uitați al câtelea portal în care portal sunt. În al câtelea portal sunt. Poate acel portal nu este pornit. Atunci trebuie să așteptați. Dacă chiar vreți să întâlniți mult de tot, trebuie să așteptați. Căci eu poate că am alte chestii de făcut. Și în unul dintre următoarele videouri voi poate incredibil, poate o să mă duc și să mă joc cu prietenul meu și o să fie foarte fain. Deci eu cu prietenul meu ne vom juca Minecraft și pe YouTube o să punem. O să ne jucăm Minecraft și o să facem o casă, așa vreau eu, în care să facem multe capcane, și să ne batem cu mulți zombie, mulți. Și o să fie foarte tare. O să vedeți că o să ne batem cu zombie, poate că unul dintre noi va muri, dar ne vom respawna. Nu știu deocamdată. Da, și acum iau asta și atât. Obsidian. O să-l pun sus de tot. Deci voi știți cum se face un nether portal în Minecraft. Dacă nu știți, așa este. Deci, așa. Vai, am spart granititul de sub. Așa, mai este un cub și încă un cub și la fel așa de sus. Și aceeași chestie și pe partea asta. În următorul episod cu Bloxoid voi face o casă din copac. În copacul acela, mai mare. Place send defenses. Păi, deci trebuie să vreau să fac un parcurs atât. Așa. Bine. Ne vedem în următorul episod.